Elevii din clasele gimnaziale se pregătesc pentru etapa zonală la Olimpiada de Limba și Literatura Română. Aceasta se va desfășura sâmbătă, 16 ianuarie, la Gimnaziul de Stat Augustin Maior din Reghin. Prin tradiție, la Gimnaziul de Stat Augustin Maior se organizează anual faza zonală a Olimpiadei de Limba și Literatura Română, la care participă școlile din zona Reghinului. Sunt implicați profesorii care aparțin ariei curriculare limbă și comunicare, respectiv limba și literatura română, sub directa coordonare a domnișoarei profesoare Teodora Vultur, care este responsabilă a comisiei metodice. Noi asigurăm spațiul, asigurăm materialele care sunt necesare pentru buna desfășurare a olimpiadei și supraveghetorii. La etapa zonală vor participa elevi din Reghin, dar și din împrejurimi. Peste 90 de școlari sunt înscriși și se pregătesc deja pentru această competiție. Cei care vor obține rezultate foarte bune vor avea șansa să se califice la etapa județeană, care va avea loc în luna februarie acestui an. Etapa zonală a Olimpiadei de Limbă, Comunicare și Literatura Română reunește elevi din clasele 5-8, arondați zonei Reghin, de la școlile cu predare atât în limba română cât și în limbile minorităților naționale, copii care s-au calificat în urma etapei pe școală, organizată în fiecare unitate de învățământ. Până acum avem înscriși un număr de 96 de elevi. La Olimpiadă vor fi testate cunoștințele elevilor despre gramatica și literatura limbii române, lucru ce îi va ajuta pe elevi să se exprime și să comunice coerent în această limbă. Etapa aceasta presupune respectarea programei în vigoare a disciplinei și presupune capacitatea elevului de a comunica și de a se exprima coerent și în mod expresiv în limba română. Tot sâmbătă, 16 ianuarie, va avea loc și Olimpiada la fizică. Pentru aceasta va fi etapa județeană și se va desfășura la Târgu Mureș.